Bună seara, dragi prieteni și mai puțin prieteni. Se întâmplă multe chestii sub pretextul ordonanței austerității prin Primăria Timișoara și în rândul societăților din subordine. A început un val de concedieri, o adevărată epurare, veți înțelege de ce am pus acest titlu podcastului nostru de astăzi. Administrația Friț încearcă să scape de angajații incomozi, în timp ce în paralel organizează pe ascuns concursuri de angajare cu dedicație. Invitații noștri în această seară, ca să nu lungim introducerea, sunt Tiberiu Negrei, lider sindical. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, mulțumesc pentru invitație! Și Florin Ceaca, cum să-l descriu? Cred că așa e cel mai bine, cel mai nou fost angajat din Primăria Timișoara, unul dintre angajații maziliți de actuala administrație. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Mircea, ai băgat pe foc, da? Deci îi dăm drumul puternic. Da. Domnule Ceaca, ce s-a întâmplat? Ca să facem o descriere foarte rapidă, la Spații Verzi ați lucrat azi, ați primit hârtiuța, e așa, în ideea aia că ne reorganizăm, că uite a venit ordonanța asta, austerității de la București, trebuie să facem noi ceva. Avem alt organigramă. Da, avem mai multe, o să discutăm ceva mai încolo. Care e miezul poveștii, de fapt? Miezul poveștii este că mi s-au tras semnale că o să am probleme, voi avea probleme, din cauza că am respectat legea. Dacă respecti legea, se pare că ești mazilit. Și nu doar eu, nu sunt singurul, și șefa mea, care este șeful direct, la fel, a pățit și ea. E vorba, și ca chiar să nu s-a așteptat. Să coborâm spre detalii. Este vorba de un parc pe care tot așteptăm să fie gata, din Timișoara. Da. Trebuia semnată recepția, ați refuzat să semnați recepția. Haideți să venim cu detaliile acestea ca să înțeleagă oamenii. Păi este vorba de renumitul parc din centrul Timișoarei, Parcul Civic, care toată lumea știe în ce stadiu și ce lucruri s-au întâmplat acolo. Este o poveste mai lungă, iar cu timpul au apărut probleme inclusiv cu dirigintele de șantier, inclusiv cu executantul, lucruri pe care eu le-am adus la cunoștință primarului, în scris, dar dânsul a preferat să nu se bage, a lăsat pe domnul viceprimar, apoi ulterior pe domnul Florescu. Pe domnul Lațcău l-a lăsat sau pe... Păi e Lațcău, da, domnul viceprimar Lațcău, dar a venit domnul director general, l-au angajat și pe domnul director general și apoi s-a ocupat și dânsul. Că până când nu era venit domnul Florescu, discuțiile despre parc erau direct cu domnul Lațcău. Deci eu purtam conversația direct cu el. Deci tot ceea ce se întâmpla acolo era în legătură directă cu domnul Lațcău. Deci nimic nu se făcea fără ca dânsul să știe. Ca să facem schema... Și apoi, după ce a venit domnul Florescu, mi-a zis că cu el să nu mai discut, să discut doar cu domnul Florescu. Bun, scurt, și trecem și la domnul Negrei, ca să ne ajute cu radiografia situației. Ați refuzat, susțineți, să semnați recepția pentru acest parc? Da, au fost, de fapt, la început, când am convocat prima ședință a Comisiei de Recepție, a venit domnul Lațcău, domnul Florescu și a spus: la sânge trebuie să facem verificările. Nici o problemă, așa e și normal, așa și trebuia să facem. Iar după ce am făcut o listă de remedieri, care a fost destul de lungă lista, au fost ceva ședințe, până la urmă s-a ajuns că sunt cam multe remedieri de făcut. Firma a încercat să facă din ele ce a făcut și cea mai mare problemă a fost cu materialul dendrologic. Acolo
chiar nu se putea face nimic, că trebuia schimbat. Materialul dendrologic Cata instalat. Trebuia înlocuit. Apoi s-au făcut presiuni, nu-mi dau seama ce s-a întâmplat, că asta e, nu-mi dau seama din ce motiv și-au schimbat la 90 de grade optica, da. Și mi-au spus că trebuie să semnez procesul verbal de recepție a lucrărilor, dar de admitere. Și de acolo pleacă problemele dumneavoastră. De admiterea lucrărilor. Eu am spus că așa ceva nu o să fac niciodată. Deci nu am cum să fac, pentru că lucrările nu sunt remediate. Am avut cu materialul dendro, care e de o valoare destul de mare, avem probleme cu aleile. Valoare? La cât se ridică? Plantele care trebuiau... Plantele sunt undeva la 500.000 de lei. 500.000 de lei. Și nu se mai poate face nimic cu ele, adică trebuie înlocuite. Asta se poate, deci nu toate, dar mare parte trebuie înlocuite. Da. Avem probleme cu aleile, planeitatea aleilor lasă de dorit, deci... Da. Sunt multe probleme care v-au determinat să nu acceptați semnarea... Avem pergurile care sunt crepate și sunt refăcute, dar de proastă calitate. Deci nu ai cum să lași oricine. Ați văzut, dacă merge cineva și se uite la... și dacă nu are cunoștințe în domeniu, tot își dă seama că ceva nu e în regulă. Avem fântâna, unde îi cărămida e ciobită, nu arată bine, că... deci nu ai cum să accepti așa ceva. E un parc care lucrările, ordinul de începere a lucrărilor s-a dat în decembrie 2019. Sigur, nu se poate lucra pe perioada iernii la materialul verde. Corect, așa este, dar... La început au fost șefii dumneavoastră din primărie și edilii, viceprimar, directorul, așa mai departe, primarul, au avut o poziție după care s-au schimbat la 180 de grade. Moment în care ați devenit incomod pentru ei și ați avut și primele semnale că veți fi înlăturat de acolo pentru că nu sunteți de acord să incomod am fost din momentul în care nu am acceptat să semnez procesul verbal de recepție, de admitere a recepțiilor. Menționez. De admitere, pentru că procesul verbal de respingere a recepției, asta l-am făcut, eu l-am completat, deși nu era datoria mea, dar l-am completat. Dar ce mi s-a părut dubios e că la prima comisie, când am participat, două persoane au fost împotrivă. Ceilalți 5 membri au fost de acord cu ce spunea majoritatea, 2 au fost împotrivă. Unul dintre ei, dirigintele de șantier, care nu-i membru, dar era secretarul, a semnat după ceva timp și a spus că nu respectăm legea și că fac parte din lucrarea din... Uite că nu vine. E un lapsus, corectăm mai târziu, venim cu detalii. Eu aș vrea să-l introduc în discuție pe domnul Necrei, pentru că acum apare partea aia foarte interesantă din punct de vedere tehnic, da? Omul devine indezirabil. Nu neapărat vorbim acum de domnul Ceacă. Aici un personaj angajat din primul devine indezirabil. Ce se întâmplă în continuare? Înțeleg că nu a fost concediat, eu știu, în baza unei cercetări disciplinare și așa mai departe, domnul Ceacă, ci pur și simplu apare schița asta cu reorganizarea datorată ca pretext ordonanței austerității. Da, sunt momentele optime pentru ca cineva să ia niște măsuri împotriva unor persoane care au devenit indezirabile. Și atunci se prevalează că Ciolacu, eu știu, altcineva a dat o ordonanță și trebuie să o aplice. N-avem ce face. N-avem ce face, exact. Asta s-a întâmplat anul trecut și în data de 19 decembrie
după cum se știe, se poate vedea și pe site-ul primăriei, au fost pe ordinea de zi a ședinței Consiliului Local 8 proiecte cu 8 organigrame. Surpriza a fost că, deși am participat și am vrut să iau cuvântul, bine, nu e prima dată, s-a respins la vot cu 11 voturi pentru, presupun că sunt consilierii USR ai domnului primar, și efectiv mi s-a blocat luarea de cuvânt, care chiar nu putea să dureze mai mult de 1 minut, 2 minute, că vă dați seama, sunt Sigur. Multe proiecte. Ei, mi s-a interzis să iau cuvântul, dar am constatat că din nou proiecte, fiind prezent acolo la ședință, domnul primar a retras 3 și a menținut 5 care au și trecut. Unul din proiectele care a trecut a fost cel cu organigrama primăriei. Eu vreau la luarea de cuvânt să întreb consilierii locali dacă cel puțin dumnealor au cunoștință de o adresă a prefectului. La ce adresă fac referire? O adresă prin care li se comunica tuturor primăriilor, inclusiv primăriei Timișoara, numărul maxim de posturi. Și am tras concluzia că nici măcar dumnealor nu cunoșteau de conținutul acelei adrese. Drept dovadă, domnul consilier local Dan Diaconu, la sfârșitul ședinței, deci chiar la ultimul punct, la punctul de interpelări, i-a spus domnului primar că dorește această adresă. Eu regret faptul că domnul Diaconu n-a cerut la punctul 4, la primul proiect de organigramă, că atunci era momentul. Dar în sfârșit, și domnul primar i-a răspuns domnului consilier la punctul de interpelare că are referatul în organigramă, în proiect. Domnul Diaconu n-a făcut referire la referatul din organigramă, ci foarte concret la adresa prefectului. Deci, cert este că adresa asta nu ne-a fost pusă la dispoziție, este o adresă care deci nu știm câți ar trebui să fie. Nu știm exact, asta e important. Și atunci vă dați seama că sunt mari semne de întrebare la ceea ce se întâmplă mai departe. Mai departe, înspre ca punere în practică. Da? Acolo aș reveni cu amănunte. Exact. Deci personajul devenit indezirabil trece prin acest filtru. Ce se întâmplă? Cum se face reorganizarea? Foarte se ciudat. Dau concursuri? Asta vreau să vă zic, că foarte ciudat pentru prima dată după constatarea noastră. Tot în data de 19 decembrie, să nu greșim, data ședinței, au fost și publicate acele 5 organigrame aprobate deja pe site-ul primăriei. Că nu înțelegem foarte. 5 deodată, toată lumea, toți care dorim să ne uităm, intrăm pe site-ul primăriei și o să vedem la hotărâri ale Consiliului Local publicate în acea zi. Sau seară. Organigrame alternative sau că mie îmi scapă ceva? Sunt 5 organigrame distincte ale aparatului de specialitate al primarului, al Direcției Fiscale a Municipiului Timișoara, al Direcției Generale a Poliției Locale Timișoara, al Administrației pentru Sănătate, Educație, și al deja celebrei direcții, al lui domnul director Chișculiță, care n-a mai avut loc în aparatul de specialitate al primăriei și a fost constituită o direcție separată de primărie, unde i s-a oferit domnului Chișculiță. Păi nu știm, că nu mai face parte din aparatul de specialitate, vă dați seama, este undeva alături de aparatul de specialitate, dar n-are personalitate juridică, dispozițiile emise pentru angajați tot de către Serviciul Resurse Umane al primăriei, deci eu am înțeles din partea colegilor chiar de la această direcție că n-au primit încă dispozițiile și asta mi s-a spus și spun alaltăieri, că ieri a fost zi liberă. Bun, revenim mai aproape. Vinerea trecută, în data de 19, la sfârșitul programului de lucru, deci chiar am dovada din partea colegilor, au primit la 4 fără 2 minute sau fără 3 minute, alții au primit nu la 4, la ora 2, la ora 14. Înainte de a se ieși din tură, înainte de a se închide primăria, cu privire la activitatea din primărie, iar alții chiar la ora 2 și 20 de minute, pe mail. Niște notificări. Bun, înainte de a primi notificările, au fost cei care au primit dispozițiile prin care au fost comunicate funcționarilor publici și personal contractual noile posturi, și au fost chemați și le-au luat. Deci să zicem, asta e prima categorie. Urma a doua categorie a celor care au fost notificați vineri,
Dar, încă o dată, fără să fie postat pe site-ul primăriei, fără să fie publicat, da? Decât la avizieri, deci acele notificări le-au primit, prin care erau informați de un anunț de concurs care avea să aibă loc peste o săptămână, adică mâine, vinerea următoare, adică ziua de mâine, și că au primit niște notificări prin care li se făcea cunoscut că, exact, va avea loc, anunțul de examen a fost afișat astăzi, 19 ianuarie, cu 5 zile lucrătoare înainte de susținerea probei scrise a examenului. De la afișarea anunțului de examen, adică la vizier, și pe mail la sfârșitul programului, da, aveți la dispoziție 3 zile lucrătoare pentru a completa și depune formularul de înscriere la examen, conform modelului anexat. Deci au avut colegii care au primit aceste notificări, termen până marți, săptămâna asta, să opteze și să completeze un formular. Da? Cei care au dorit. Cei care n-au dorit și n-au completat, rămâne de văzut. Scrie aici tot. Bun, ca să rezumăm, dacă am înțeles eu bine, reorganizarea prin care trece primăria Timișoara, invocând ordonanța austerității a premierului Ciolacu, așa e ea cunoscută, presupune că actualii angajați sau angajații de până acum vor fi reașezați pe o nouă structură de organigramă, aprobată, trecând printr-un concurs, adică cine nu ia acel concurs? O parte, doar o parte din ei. Deci pe noile compartimente, să spunem așa, prin noua reorganizare puteau să fie mai mulți funcționari publici decât numărul aprobat prin hotărârea de Consiliu. Și atunci trebuia să se facă o departajare pentru a rezulta foarte clar cine rămâne și cine nu mai rămâne. Revenind la ce spuneam, deci asta a fost a doua categorie a angajaților. Avem și a treia categorie a celor care astăzi au primit direct preavize, deci nici măcar să li se mai permită să mai aibă posibilitatea să participe la un concurs, așa zis concurs. Pentru a ocupa o poziție în următoarea deci, organigramă. Efectiv, preavizul cu 30 de zile. Câte cazuri de acest tip? 2 colegi au venit, printre care și colegul și încă o colegă, și ne-au adus aceste notificări, aceste preavize. Am înțeles că ar mai fi și alte persoane, rămâne de văzut dacă se vor adresa sindicatului. În notificările care au fost transmise se spune foarte clar, și am înțeles că n-ați primit notificări, voi n-ați avut dreptul să participați la nicio testare, sunteți direct în preaviz, da? Preavizul însemnând 30 de zile calendaristice, da? Pot opta pentru reducerea programului la 4 ore, da? Deci nu mai au un program normal de 8 ore. Și la sfârșitul perioadei, n-am înțeles și din acest preaviz, am rămas foarte surprins. În preavizul pe care l-au primit colegii noștri astăzi, spune că în cadrul instituției noastre nu există funcții publice corespunzătoare dumneavoastră, ceea ce este total fals sau neadevărat, cum vreți să spunem. De ce? Pentru că constatăm că a fost un concurs care a avut proba scrisă în 22 ianuarie, ăsta este culmea, ăsta este publicat și pe site-ul primăriei, anunțul de concurs în 22 decembrie, deci la 3 zile de la aprobarea noi organigrame, primăria și-a permis să scoată la concurs 3 posturi de funcționari publici, da? 2 de... Pentru viitoarea organigramă, în mod evident, aia care va să fie. După organigrama aprobată, presupunem că e pe noua organigramă. Spuneți că sunt concursuri date atunci pentru posturi care teoretic nu se vor mai regăsi, adică așa li se spune actualilor încă angajaților, că nu vor mai exista acele posturi, dar sunt deja date concursuri pentru... Vreau să fac să facem legătura. Colegul de față aici putea să aibă, și de asta spuneam că nu este adevărat această afirmație din preaviz, că în cadrul instituției noastre nu există funcții publice corespunzătoare. Păi, anunțul ăsta publicat pe site-ul primăriei și la vizierul primăriei, da, prin care se aduce noi angajați în primărie, despre asta vorbim, 2 funcții de consilier, clasa 1, grad profesional superior. Colegul Ceaca aici de față este chiar într-un asemenea post, da? Și încă un post, da, de grad profesional asistent. Deci proba scrisă pentru cele 3 posturi a fost în data de 22/1/2024 și avem 3 câștigători. Deci este un neadevăr
ca să spunem așa. Păi înainte de orice e o cruntă ilegalitate la cât mă pricep eu așa despre drept și... Deci faptul că nu s-au publicat pe site și inițial nici pe avisier anunțul pentru concurs, regulamentul, lucruri care sunt obligatorii pentru informarea funcționarilor publici. Informarea funcționarului public o și transparență a primăriei. Și din partea exact. superiorilor voștri din primărie. Exact. Motiv pentru care amândoi astăzi v-ați trezit cu un preaviz exact. despre care noi, la prima noastră întâlnire, că noi nu ne întâlnim pentru prima oară astăzi, mi-ai semnalat povestea asta în urmă cu aproape 2 săptămâni și mi-ai spus că crezi că vei fi dat afară și s-a și întâmplat, da? Știai că ți se pregătește lucrul ăsta. Și ceea ce n-ai crezut, dar uite că s-a întâmplat, că nu ai zis, mai nu e chiar așa, că nu cred, dar uite că s-a întâmplat. Da, e o matematică care eu la momentul ăla n-am înțeles-o, că trebuie să dai oameni afară ca să spui oamenii să semneze, să mulțumești și firma și primăria să bifeze încă o victorie. Da, și atunci de la STPT, de la primăria, nu știu ce, unii oameni rămân pe drumuri, au copii, au familie, au cheltuieli, dar asta nu prea contează pentru că nu ajută nici în jocul electoral, nici în câștigul firmelor. De când lucrezi în primărie? Din 2007 lucrez. Din 2007. Iar până acum nu am avut nicio abatere, nicio cercetare administrativă. Toate calificativele mele au fost foarte bine. Deci inclusiv în perioada lui Dominic Fritz ca primar am avut toate calificativele foarte bine. Deci nu am avut măcar bine. Da, te-ai împotmolit în parc, ca să zic așa. Pentru că foarte mulți, acest contract s-a semnat în 2019 și toți au zis, băi, asta e de vremea lui Robu, Ceaca e lui Robu. Chiar domnul Ceaca, domnul Florin mi-a zis când am anunțat emisiunea, a zis, de ce zice purări politice că o să înțeleagă că stea lui Robu? Și a spus, nu, tu ești acolo cu mult timp înainte. Contractul ăsta nu s-a semnat pe vremea administrației Fritz, s-a semnat pe vremea administrației Robu. Deci, până la urmă, omul ăsta, în afară că și-a văzut treaba lui cu parcurile, nu l-a interesat cine-i primar și care este adevărul politic. Aici trebuie să facem o pauză de publicitate. Să mulțumim, nu știm cui trebuie să mulțumim, dar o să aflăm. Și să le mulțumim pentru că, din nou, așa cum, uite, mie îmi scrie mai multă lume aici, dar asta rămâne oricum înregistrată emisiunea, așa cum ni s-a întâmplat și în emisiunea cu doamna Lia Lucia Iepure, așa cum a pățit Cosmin acum 2 zile la 9 TV, îmi scriu mai mulți oameni că vedeți că sunteți bruiați, că, uite, mi se trimit, aici și le pot arăta și la cameră, mi se trimit prin screen-uri și bucățele de video filmate pe laptop despre cum se întrerup podcasturile astea. Băi, fetișcanilor, scuzați. Nu, ușor. Cum stați așa în oglindă, dimineața, seara, când dați pe acolo? E bine? Nu, ideea e, nu știu dacă ne mai auzim și ne vedem live. Ideea este că astea rămân înregistrate și mergem mai departe ca tancul rusesc. Absolut. Domnule Necrei, a fost un întreg film de-a lungul celor 3 ani și ceva cu organigrame. Uite, organigrama, nu e organigrama, ba e organigrama, ba stai că a venit instanța și îți mai zice odată că nu e organigrama. Câte etape? Că e revocată, că e abrogată, că e anulată. De-aia v-am și întrebat, erau 5. Ce să înțeleg din 5? După care ați fost explicit, știm la ce vă refereați cu noua structură, așa. Dar până aici au fost tot felul de... Mai că sunt tentat să zic că vine ca o mănușă chestia asta cu ordonanța austerității. În sfârșit, le-a venit ca o mănușă. Le-a venit acum ca o mănușă pentru că se legau de faptul că nu din cauza lor, ci din cauza lui Ciolacu. Deci, haideți să fim serioși. Deci, s-au reglementat niște norme ca să se facă niște economii, da? La bugetele chiar locale, dar nu numai locale, că e o ordonanță pentru tot ce înseamnă sistemul bugetar. Da, și atunci s-au desfințat acele posturi de șef de birou și, această nouă reorganizare. Acum, suntem convinși că, dar nu numai la Timișoara, în toate instituțiile au profitat la maximum de momentul ăsta ca să rezolve și alte probleme individuale, de la caz la caz. Și atunci întrebați de numărul de organigrame. Știți, primul semnal pentru noi ca organizație sindicală a fost după mult timp după alegeri, când în anul 2021 domnul primar actual,
Da? Sindicatul nostru e din 2002, deci de pe timpul domnului Ciuhandu. Am trecut și de domnul Ciuhandu și de domnul Robu și acum suntem cu domnul Friț. Pe ultima 100 de metri sperăm. Să vedem, acum alegătorii au libertatea deplină și Absolut, vor proceda și vor alege în consecință. E o dorință personală. Chestiunea este că primul semnal foarte puternic care noi l-am avut ca organizație sindicală a fost în 2021, când domnul primar actual și-a promovat foarte, foarte rapid, sau a vrut să-și promoveze foarte rapid, noua organigramă. Dacă vă aduceți aminte, ne aducem aminte totuși, au fost în 2021, deci într-o zi de vineri a explicat cum stă povestea cu noua organigramă mass mediei, da? Și a spus că marți vrea să fie aprobată în Consiliul Local. Deci nu ne-a consultat pe noi ca organizație sindicală, n-a făcut nicio dezbatere, au zis că merge, mizează pe votul majorității Consiliului Local și trece. Ei, uitați că n-a fost așa. Și atunci noi am făcut în ziua de luni o cerere, că nu mai aveam ce să facem, măcar de organiza o dezbatere publică. Asta a fost luni. Marți, în plenul respectiv, am încercat, cât ne-a stat în putință, să atragem atenția și Consiliul Local că nu e în regulă. Nu are avizul Comisiei Paritare, n-a făcut o dezbatere publică pe care ne-am solicitat. Din păcate, pe lângă domnul Friț, au fost și niște voți ale Consiliului Local și în speța Consiliului Local USR. Și dăm un exemplu că se găsește și înregistrată ședința doamnei Militaru, care e o voce, un consilier cu o anume, experiență și la PCR și la USR, da? Nu uităm, e da? Veche așa și îi lua apărarea domnului primar că mergem înainte. Și au și votat și au mers înainte. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că degeaba le-am cerut dezbatere. Degeaba le-am spus în ședința de Consiliu, retrageți domnii consilieri, domnul primar, retrageți proiectul și haideți să o luăm de la capăt, să elucidăm problema. Ce s-a întâmplat? S-a ajuns în instanță și s-a anulat. Atenție, eu accentuez pe cuvântul anulare. Pentru că au mai făcut un demers așa, iară, de fațadă, când au simțit că în final chiar Curtea de Apel le va anula, deci numai tribunalul, și chiar au promovat ei un recurs, atunci ce au făcut? Repede au promovat o altă organigramă și au spus că prima organigramă a fost abrogată. Și atunci, vedeți, au zis, nu mai are ce să facă Curtea de Apel că s-a abrogat. Ba, Curtea de Apel a făcut ceea ce trebuia să facă și un complet format din 3 judecători a respins recursul și a menținut sentința anulării primei organigrame și soluțiile în dosare individuale trebuiau să fie în sensul anulării dispozițiilor individuale de concediere individuală, de eliberare din funcția publică, da? Adică s-au întors oameni. Cam așa, da, s-a întâmplat. Și ce s-a întâmplat cu cei care apucaseră să vină? Sau... Au fost și concursuri care, vă dați seama, noi am încercat să atragem un semnal puternic pentru că între timp se scoteau pe bandă rulantă și concursuri, da? Pe a doua organigramă și cu a doua organigramă care a trebuit, am fost încă o dată ca urmare a sesizării colegilor noștri, accentuez. Nu putem ca organizație sindicală fără să fim împuterniciți de colegii noștri, persoane fizice, funcționari publici, contractuali, să-i apărăm. Ei, avem pe rolul instanței la Curtea de Apel, a doua organigramă din 2022, care și asta am contestat-o, da? Și suntem în faza în care am fost de către Curtea de Apel suspendată judecata până la soluționarea într-un alt dosar. Dar vreau să fac precizarea foarte importantă. Domnul primar a reușit să-și facă ceea ce dorea probabil, să-și facă o proprie organizație sindicală. Asta, să știți că e un lucru foarte important. De ce vă spun asta? Pentru că noi am avut de-a face ca organizație sindicală care ne apărăm proprii noștri membri, da? Împotriva concedierilor nelegale, da? Au venit alți colegi. Asta e regretul meu personal și al colegilor pe care i-am apărat în instanță. Cum se poate ca o altă categorie de angajați, colegi de-ai noștri, să intervină în dosarele noastre, să spună că primarul ne-a concediat legal? Dom'le, așa ceva incredibil, n-ar trebui să se întâmple într-o societate normală. Adică noi ca organizații sindicale, nu de la galbene, e incredibil, e ceva incredibil, ar trebui să ne vedem de lungul nasului, adică să ne apărăm membrii noștri, da? La fel alte organizații. Nu să-l apărăm pe un angajator și să spunem că angajatorul a procedat legal concediindu-i pe alți angajați. E de noaptea minții. Bine, aici aș vrea să fac eu o completare și ce vreau să spun este că una dintre metodele
pe care nu le-au inventat băieții ăștia. Eu am pus telefonul în live ca să curgă. Foarte bine. Nu le-au inventat băieții ăștia de la USR Timișoara și nici strategiilor de prin București și de prin alte capitale din vest sau prietenilor de pe la Chișinău care au proiecte acolo și încă nu bruiază, că nu e cazul. E o practică pe care ei au aplicat-o întâi la Primăria Timișoara, a fost cea de încercarea de compromitere a acestui sindicat pe care îl conduceți dumneavoastră și de a crea un sindicat paralel în care să atragă membrii, în special angajații mai tineri, mai noi, sau favorizați să fie angajați la ei, care semnează procese verbale de recepție, ceea ce domnul Ceacă n-a fost de acord. Sindicatul celor cu minți. Sindicatul primarului. Același lucru s-a întâmplat și la STPT, unde exista un sindicat secular, să-i spun așa, dar un sindicat inițial, cum aveați și dumneavoastră în primărie, și unde a apărut pe urmă un al doilea sindicat, care, mă rog, a fost de partea celor din primărie și, de fapt, da, nu de partea numai a conducerii STPT, și de partea, mă rog, celor din USR. Rețetar complex. Rețetarul complex este... Ei și-au creat cel puțin la STPT și în primărie, nu știu în celelalte societăți care țin de Consiliul Local, și-au creat câte un sindicat paralel. Ceea ce e o metodă foarte ingenioasă, pentru că legal nu-i poți agăța că au făcut lucrul ăsta. Bine, putem să și demonstrăm lucrurile astea. Acum, noi nu vrem să ne războim cu colegii noștri. Sincer, acum am vrea altceva, să-i facem să conștientizeze că e un lucru care n-ar trebui să se întâmple. Adică e nepotrivit, un cuvânt frumos folosit. Adică nu poate să vină un coleg împotriva mea, celui care am fost dat afară din primărie, și să spună în dosarul respectiv, ca intervenient, că primarul a făcut o chestie legală, că m-a dat pe mine afară. El trebuie să meargă, dacă merge în instanță, că au mers în instanță, nu? Au intervenit în dosarele noastre, și să-și apere drepturile lor. Adică să se apere pe ei, nu să vină împotriva altora. Și vedeți, uitați, vă dau un exemplu, că totuși lucrurile merg mai departe cu aceste structuri nășite, construite de către anumiți angajatori. Să știți că nu e neapărat numai la Primăria Timișoara, fenomenul ăsta putem să-l identificăm în multe instituții publice sau chiar sectorul privat. Deci au fost atât de ingenioși anumiți oameni, le-a mers mintea că au creat structuri paralele care, acele sindicate galbene, că există termenul ăsta, da? Public chiar, care, cum să zic, achiesează la măsurile angajatorilor. Și haideți să vedeți, mai recent am contestat, că apropo tot de a treia organigramă din 2023, că au fost două organigrame în prima parte a anului și asta ultima în decembrie, a patra. Și am contestat atât, încă o dată, împuterniciți de membri de sindicat, nu ca și organizație, fără împuternicirea personală a cuiva sau mai multor persoane, atât a aparatului de specialitate al primarului, cât și acea direcție a celebrului deja Culiță Chiș, da? Acolo nu aveau avizul Comisiei Paritare. Nu aveau. N-au vrut să ne ia în considerare persoane care le-am desemnat. Și noi am avut niște persoane care le-am desemnat, a apărut o hotărâre de guvern în 2022 prin care trebuiau reconstituite comisiile paritare. Domnul primar a refuzat un număr de cel puțin 18 luni să constituie noua comisie paritară și vă spun de ce. Până a ajuns noua structură sindicală să îndeplinească condiția de reprezentativitate recunoscută în instanță, acel 35%, a așteptat și a încălcat hotărârea de guvern, că avea un termen. Avea totuși un termen să o constituie și n-a vrut sub nicio formă să o constituie cu persoane desemnate de către noi. Și atunci a așteptat până și-au constituit colegii, și-au obținut reprezentativitatea din structura asta nouă în instanță și a desemnat. Dar culmea stupizeniei, când am făcut rost de acea dispoziție, vă dați seama că acum iarăși doamna Baderca este celebră, nu? Cu acea lucrare desfințată, cu acel concurs anulat, iarăși o chestie recentă, și din nou în structura primăriei pe un alt post, pe un alt concurs, da?
Deci o chestie agreată total, 100% de domnul primar actual. Deci, Dacă deși doamna Baderca avea prin lucrarea penală, prin sentința penală, lucrarea desfințată, domnul primar, eu nu știu, chiar nu are consilieri. Haideți, un primar nu le știe pe toate, da? Trebuie să-i atragă cineva atenția, să-i spună consilierii personali, oamenii de specialitate, de la resurse umane, de la juridic, din toată primăria. Cum să pui o persoană în comisia paritară care are deja probleme, are o problemă, da? O pui în față, la vedere. Vă dați seama, așa am făcut o plângere prealabilă, urmarea plângerii noastre prealabilă a schimbat-o, dar oricum nu a ținut cont de persoanele pe care noi le-am desemnat. Și atunci, noi avem a treia organigramă contestată aprobată de Consiliul Local fără avizul Comisiei Paritare. Și ajungem la a patra organigramă la sfârșitul anului trecut, prin care, da, să știți, au încercat să acopere, și asta am constatat, dar din păcate iarăși nu a fost nicio consultare reală, nicio dezbatere, ci doar să le bifeze ca un eventual demers în instanța al colegilor, care evident că suntem afectați, să aibă acoperite lucrurile astea. Deci, avem avizul Comisiei Paritare de comisia constituită cu cine a vrut domnul primar și dacă vrea 10 avize, fără nicio obiecție, primește de la această comisie paritară, unde noi nu avem nici măcar atenție. Eu n-am înțeles de ce această îndârjire. Domne, comisia paritară are 6 titulari, din care 3 din partea conducerii primării și 3 de la salariați din partea sindicatului. Domnule, măcar o persoană pe care noi am desemnat-o, hai să o introducem și pe ea în comisia, nu pe toți, dar nu vor sub nicio formă, vă dați seama, deci nu vor să aibă de-a face cu persoanele desemnate de către noi, în nicio comisie. Și atunci am constatat, apropo, la nicio dezbatere cu organigrame nu participă actualul domn primar. Deci nouă ni se pare inadmisibil la proiectele inițiate de domnul primar să nu participe nici măcar o dată. Deci uitați-vă la toate dezbaterile publice, cu organigrame, cu buget. Nu a participat. La dezbaterea publică și la consultarea pe care am avut-o cu organigrama, l-a trimis pe domnul Lațcău, da? Domnul Lațcău nu poate să iasă din acel limbaj de politicianist. Deci nu se poate. Deci cu dânsul tot acolo degeaba ea, cum să zic, are o atitudine. Nu coboară pe miezul problemei. Nu coboară pe miezul problemei. Da. Degeaba, el este încorsetat. Și în exact. De autobaz, și cu asta se închide subiectul. Local. Exact. Da, și atunci vă spun că degeaba am avut acea consultare, care doar bifată este, am atras atenția că nu pot fi menținute posturi vacante în primărie, dar pe de altă parte oameni să fie dați afară. Am atras atenția că nu pot să fie, la acea consultare, da, și la dezbaterea ulterioară, că nu pot fi organizate concursuri și oameni să fie dați afară, că nu mai înțelege nimeni nimic. Adică nu pot să susțin la nesfârșit că la dita mai primăria Timișoara toate posturile astea scoase la concurs sunt posturi unice, că râde lumea de noi. Adică poți să susții asta la primării de comune, unde acolo chiar sunt un număr mic de oameni și practic avem unul singur și zici că e post unic, dar nu la primăria Timișoara. Uitați aici, 2 posturi de consilier profesional asistent și 1 și 2 de posturi, astea sunt posturi unice. Haideți, domnule, pe bune că domnul primar nu vrea să elucidăm problema asta. Vă spun o chestie care eu tot am repetat-o și vă spun și dumneavoastră. Cum e posibil ca domnul primar actual să refuze orice întâlnire cu noi? Deci noi expiră mandatul, nu știu. Dar nu e nici moral, nici legal. Nu se poate așa ceva. Ba, e legal. Adică, nu, stați un pic, că există nu eu vă dau dreptate. Este legea dialogului social. Exact. Suntem parteneri sociali. Că mie nu-mi place de dumneavoastră, că dumneavoastră nu vă place de mine ca persoană, dar noi totuși reprezentăm niște... Da, domnul primar reprezintă primăria, e primarul, da? Eu reprezint organizație sindicală, dacă nu ne place unul de celălalt, asta e una, dar nu se poate să nu avem niște întâlniri ca niște reprezentați, ca și parteneri sociali. Nu există așa ceva. Și pe legea există obligativitatea care se întâlnească cu dumneavoastră? Da, pe noi am invocat, am și, vă dați seama... ce au făcut? Pe l-am sunat pe domnul primar, auziți, prima dată când primește de la noi, să știți că, eu vă spun așa, poate în premieră, prima dată primește de la mine, domn primar. Dar nu, e surd, e orb, nu am niciun feedback. Deci,
vă rog să mă credeți, nu cred că informează nici măcar funcționarii publici din primărie. De la mine primește prima dată informația vis-a-vis de un demers pe care l-am făcut sau vrem să-l facem. Deci primește informații, este cel mai informat dinspre noi. Are informațiile complete pe WhatsApp. Da? Deci nu există să nu primească informații. Dar ați văzut dacă inclusiv la o ședință de Consiliu Local, haideți să fim serioși, credeți că 11 consilieri votează împotriva lorii mele de cuvânt fără să știe domnul primar? Păi da, eu cred că domnul primar se bucură, nu? Sau Sigur. cel puțin a vorbit cu ei. Dom'le, nu lăsați să vorbească. Deci nu se poate așa ceva. Deci nici cu domnul Ciugu Andu nu ne-am înțeles sau cum să zic, n-am avut zile numai fericite. Au fost și dificultăți cu organigrama de pe timpul dânsului când a fost contestat, a fost anulat în instanță și de la Primăria Timișoara și de la Poliția Locală și deci n-am avut zile bune nici pe vremea domnului Ciuandu, nici pe vremea domnului Robu, că am avut niște acuzații din partea domnului primar actual că suntem un sindicatul domnului Robu. Da, total neadevărat, noi suntem constituiți din 2002. Era domnul Robu în 2002? Nu, era domnul Ciuandu. Era la Politehnică, n-avea nicio treabă cu... Bun, deci povești de asta de a dormi copii. Chestia este alta, care domnul primar, bineînțeles că nu vrea să o observe, dar de observat o observăm cu toții. Deci noi, ca organizație sindicală, fără să fim împuterniciți în orice demers, de cel puțin o persoană, nu putem să ajungem la instanță. Exclus. Facem ce putem amiabil aici, dar nici măcar aici, atenție, uitați, în plângerile prealabile, nu ne permitem, care avem două deja pe organigrama actuală, una înregistrată, adică depusă la poștă vineri și a doua în luni. Nu facem niciun pas fără să fim împuterniciți de oameni. Ăsta e un demers, nu putem să-l facem pentru toți membrii de sindicat din primărie. Unii nu sunt afectați de noua organigramă. Spuneam la început că au primit dispoziții, da, pe noua structură. Oamenii nu vor să conteste. Nu putem să facem un demers pentru ei dacă problema nu e la ei. Dar trebuie să-l facem pentru cei care ne-au împuternicit. Și atunci, sigur că un număr de colegi ne-au împuternicit cu problemele actuale. Deci, dacă la vremea domnului Robu, de exemplu, avem și acolo spețe, am fost prezent apropo, domnul Robu a fost la o dezbatere pe buget. Domnul Fritz stătea la două rânduri, la două scaune lângă mine, vrea să vadă cum se întâmplă, nici nu cunoșteam pe domnul Fritz. Și acolo învăța meserie. l-am abordat pe domnul Robu, că eram supărați pe dumnealui și am fost prezent la acea dezbatere că nu vrea să plătească contravaloarea indemnizației de hrană pentru angajații primăriei. Și trebuia din luna decembrie, nu mai știu ce an, și e dezbaterea de la buget acolo. Și domnul Fritz cred că lua notițe. Și domnul Robu spunea că se rezolvă, dar din ianuarie, că nu știa și mă rog. Nu se poate, am avut totuși întâlniri și cu domnul Ciuandu, am avut întâlniri și cu domnul Robu. Nu ne iubeam personal, ca persoane, dar totuși trebuia să avem o colaborare în reprezentarea a ceea ce reprezintă fiecare. Și un dialog. Nu se poate ca domnul primar să încheie mandatul și să nu se întâlnească cu noi. Exclus. Dacă se întâmplă așa ceva, sigur că vom avea și noi un cuvânt în momentul alegerilor, că nu ne putem abține. Adică nu se poate să avem angajatori cu care nu putem să discutăm. Deci exclus pentru că, uitați, ajungem în alte belele, că pot să zic așa. Da. Adică nu e normal să încărcăm instanțele și judecătorii să vadă că cineva, uite, domne, nu se mai termină la Primăria Timișoara. Păi de ce nu se termină? Pentru că lipsește dialogul. Sau ajungem tot la ideea inițială, lipsește dialogul. Nu vrem să avem dialog, să zicem, cu domnul Lațcău. Am înțeles că domnul Lațcău este o persoană importantă, unii spun că este chiar primarul Timișoarei, am spus-o și la o dezbatere publică, domnul Lațcău zice că nu e adevărat, că nu este primarul Timișoarei. Pe bun, dar cu primarul Timișoarei nu ne putem întâlni. Ce se întâmplă? Domnul Fritz, vă rugăm frumos, mai avem câteva luni, ne apropiem de alegeri. Ce se întâmplă? Suntem un model negativ pentru toată țara. Se uită lumea la noi. Vă dați seama, îi spuneam și acea consultare, am ajuns să râdă și țara de noi cu concursurile astea trucate. Pentru Dumnezeu. Am ajuns de râsul lumii și noi ne permitem acum tot de concursul să vorbim, nu? Păi dacă nu trebuia să fim foarte atenți la ce se întâmplă acum. Am văzut și declarațiile doamnei Aurelian, foarte interesante.
o parte din colegii dumneavoastră au acces chiar la, se pare, la niște dosare de la parchete. Iubiți Așa. domnii procurori. Pot să spun unde am văzut, pot să spun? Puteți să în Adevărul de Timișoara și vă rugăm să verificați, acolo apar niște declarații foarte interesante ale doamnei Aurelian, care cu subiect și predicat spune că nu i s-a cerut în mod personal de domnul Robu să facă ceva, dar totuși ar fi fost atenționat direct, indirect, așa, să facă ceva, în sensul că foarte puțini candidați la concursuri iau concursurile și primăria Timișoara are nevoie de angajați. Da. Și atunci dânsa și-a permis cu încă 2 persoane să refacă acele lucrări ca să avem angajați. Da. Deci vă spun, e ceva incredibil. Deci, prea mult conținut de teatru absurd în tot ce... Nu v-am întrerupt pentru că e incredibil ceea ce ne spuneți. Eu vă spun că o persoană, și nu dau numele, am vorbit cu ea personal și mi-a spus că nu are niciun fel de intervenție la momentul respectiv, a fost efectiv audiată și a spus dacă îl cunoaște pe domnul Robu, o persoană a cărei lucrare a fost desfințată. Deci o chestie foarte recentă, am discutat marți, așa, deci săptămâna asta. A fost audiată și întrebată dacă îl cunoaște pe domnul Robu, pe doamna Aurelian și cam atât. Ei, s-a trezit ca în sentința penală se apare cu numele că lucrarea ei a fost desfințată. Și am zis, cum? Nu am avut niciun rol. Și atunci am pus cap la cap declarațiile doamnei Aurelian cu ce îmi spune această persoană și vă dați seama, e ceva incredibil, adică primăria ce face acum? Se îndreaptă împotriva celor persoane ale căror lucrări au fost desfințate prin sentințele penale și atenție că avem vreo 3 sentințe penale și cheamă în judecată în sensul anulării concursurilor la care au participat ei. Acum, primul dosar a fost a doamnei, că deja e publică chestia, doamnei Baderca, dar o să urmeze și celelalte dosare. Acum, chestia dilema, și am fi vrut să avem o abordare cu domnul primar, dar uitați că nu putem să discutăm. Dacă a procedat cu doamna Baderca în sensul ăsta, păi ce face cu ceilalți? E o întrebare. Pe holurile de la etajul 1, acolo unde sunt birourile primarului și a viceprimarilor, circulă tot felul de personaje care nu fac parte din stafful primăriei, sunt un fel de consilieri de taină de ai domnului Fritz și domnul Lațcău are câțiva, unii mai intelectuali ca alții, mai jurnaliști, mai liberi europeni. În vârstă nu te felei neapărat. Vreau să-mi fix stegulețul din nou, așa cum am mai făcut-o în câteva rânduri la podcast pe Bega. Domnule Fritz, domnule Lațcău, aceste microfoane sunt libere, deschise, vă așteptăm să dați replica. Da, poate că va curge mai bine emisiunea, știi, dacă nu mai apar incidente. Vă așteptăm la podcast pe Bega să veniți cu alt tip de informații, cu altă variantă a adevărului. Suntem aici și vă așteptăm. Dreptul la replică vă aparține oricând doriți. Veniți. Sau, dacă nu doresc pe teren neutru, eu propun o întâlnire cu domnul primar și cu domnul viceprimar, să zicem, în Parcul Civic. Să ne întâlnim în Parcul Civic, pentru că, uite, domnul Cea care vin la el, că e aici în studio și e foarte interesant tot ce ne spune domnul Negrei, care e jurist de meserie și care eu știu de foarte mulți ani și el are acumulată tone de informație despre toate ciudățenile, unele sunt ilegalități crase din ce acolo. Să revenim puțin la domnul Florin Ceaca. Domnul Florin Ceaca, peste 30 de zile veți fi șomer. Da. Pentru că v-ați ambiționat să aplicați legea și să fiți cinstit și vis-a-vis de angajator și vis-a-vis de firma angajată de primărie. Păi dacă respecti legea, asta pățești. Asta e concluzia. Ce spun colegii, domnule Ceaca? Păi colegii, ce să spună îi că le pare rău. De ce? Pentru că eu lucrez din 2007 și am făcut investiții pe investiții,
adică toate parcurile care s-au modernizat și pe vremea lui Ciuhandu și pe vremea lui Robu și acum singurul care s-a modernizat, vorba vine, pe vremea administrației Fritz, sunt cumva coordonate de mine. Ceilalți colegi n-au făcut așa ceva, nu au experiența asta. Colega mea, Dana Burtic, ea s-a ocupat de achiziții. Achizițiile de pe investiții, pe lucrările de întreținere, toate sunt făcute de colega mea. Acum, în iunie sau când, avem contractele pe întreținere. Au expirat cei 4 ani, trebuie să urmeze alte contracte. Deci, actele trebuie făcute, licitațiile trebuie făcute și acum ei au rămas, băi, cu cine îl facem? Ce o să facem? Păi nu, am dedus că deja sunt niște concursuri date, nu? Domnule Negrei. Noi angajați. Acum cu noi angajați, să mă iertați, da. Păi la noi avem angajat un băiat, n-am treabă cu el. Fiecare încearcă să-și găsească un loc de muncă. Dar el, experiență a avut, undeva a lucrat la TAZ sau ceva de genul ăsta. Nu știu câtă experiență poate să aibă el în licitații sau în investiții. Aici e vorba de bani mulți, e vorba de acte. Nu poți să te prezinți la licitații cu orice fel de acte, pentru că trebuie să respecti legea. Unele concluzii pe care le trag din ceea ce îmi spuneți e că până la urmă vectorul poate să fie, cum să zic, nu numai că pus invers, pus și cu craci în sus, scuzat în fie exprimare. Important e, domnule, dacă semnează. Păi da, dar problema îi că semnează, dar cine face actele? Că actele nu poți să le faci chiar oricum. Deci nu ai cum să faci niște acte doar, că poate merge și așa. Nu ai cum. Pentru că trebuie respectată legea. La noi vine Curtea de Conturi. Curtea de Conturi vine și verifică orice document. Orice investiție, orice ban care este dat, este verificat. De exemplu, eu nu am avut un leu. Un leu n-am avut imputat de către Curtea de Conturi. Deci ce vorbim? Deși, și iată, mutăm din nou discuția, vă aștept informații din partea amândurora, dar merg la domnul Negrei. Curtea de Conturi în ultimii ani a trecut pe la primărie, trece constant, dacă asta trebuie să facă, n-au ieșit rezultate nemaipomenite, adică analizele Curții de Conturi, din câte mi-amintesc, n-au fost tocmai faine despre ce se întâmplă prin primărie. Știți, nu știu dacă trebuie să așteptăm rezultatele unui control sau mai multor controle ale Curții de Conturi sau ale prefecturii. Adică, în primul rând, trebuie să fie treaba ok la nivelul instituției sau instituțiilor. De ce să ne gândim mai departe? Dar, într-adevăr, au rolul lor și numai că, vedeți, sunt niște entități care se pare că nu pot face prea mult. Adică, în urma controalelor, mai mult, am înțeles, nu știu, că și la Timișoara s-a întâmplat să refuze anumite persoane, chiar din conducerea primăriei, să pună la dispoziție anumite documente. Vă dați seama, dacă își permite cineva așa ceva, despre ce vorbim? Ce respect este? Dar nu vă supărați, așa ceva nu s-a întâmplat pe vremea lui Ciuhandu și a lui Robu. Eu nu țin minte ca Curtea de Conturi să ceară documente și noi să nu venim să le dăm. Așa ceva nu s-a întâmplat. Dar s-a întâmplat acum. Uitați că se întâmplă și ce poate să facă Curtea de Conturi? I-au pus, că a fost o apărut și în preză că i-au pus undeva pe hol, i-au ținut pe cei de la Curtea de Conturi, nu? Le-au dat un birou pe hol, de fapt. Da. Și dacă nu le pune la dispoziție, Florin, ce fac? Lasă Curtea de Conturi o amendă de aia de 1.000 de lei sau 1.500 de lei. Hai să fim serioși. Încă o dată, nu cred că acolo trebuie să se ajungă. Eu vreau totuși să vă spun o veste bună și ascultătorii dumneavoastră să audă lucrul ăsta, că se mai întâmplă și lucruri bune în țara asta, chiar dacă, din păcate, nu se înțelege la nivel inițial. Da? Deci la nivel de instituții. Adică, ce vreau să spun? Eu rămân consternat, adică nici la comune nu se întâmplă. Se mai întâmplă, uitați, avem cazul Comunei Săcălați, unde acolo
o comisie de recepție din care făcea parte o doamnă, chiar membrul nostru de sindicat, nu a vrut să-și pună semnătura pe acel proces verbal. Cum e cazul de față cu colegul, da? Sunt mai mulți membri ai acestor comisii de recepție. Domnule, ce ai cu aceste persoane, tu primar sau tu conducător, ce ești dacă unul din 5, să zicem, nu semnează? Că toți ceilalți s-au semnat. Nu trebuie să fii atât de stupid, hai să nu zic bătut în cap, nu? Să-i forțezi chiar pe toți să spună o semnătură acolo. De ce? Vă spun cazul de la Săcălaz. Această doamnă, domnul Nicu Viorel de la un alt primar celebru, deja că știe toată țara cu acele ședințe de îndată, și-a permis să sancționeze această persoană, acest funcționar public, și a fost dat afară, cum se întâmplă și în cazul de față, da? Îndemnul normal și corespunzător să nu se ajungă totuși la emiterea dispoziției. Dar, revenind la Săcălaz, a fost contestată acea dispoziție și în prima instanță s-a anulat dispoziția. Chiar așteptam de eliberare din funcția publică, da? Acelei persoane care, urmare a faptului că, culmea, și-a permis să nu își pună semnătura pe procesul verbal de recepție. Așteptam sentința, nu a apărut, nu a venit, nu ne-a fost comunicată, dar am avut o veste bună ieri, chiar din partea colegei, a primit o dispoziție, nu ieri, alaltăieri, că ieri a fost liberă, a primit o dispoziție prin care a fost reintegrată. Deci domnul primar de la Săcălaz n-a mai așteptat să se comunice dispoziția, chiar nici măcar să o mai atace, da? Și i-a dat Dumnezeu gândul cel bun și, mă rog, a semnat. Asta e un lucru bun, da? Bun, nu trebuie să ajungem în cazul nostru la Timișoara cu așa ceva. Adică funcționari, încă o dată, revin să spun, nu este inadmisibil, pentru că știe foarte bine ca și funcționar public, domnul primar Fritz, Robu, Ciuandu, sunt niște primari care le expiră niște mandate, pierd alegerile, vin alți primari. Dom'le, funcționarii ăștia au o carieră, au o experiență, nu ne putem debarasa de ei în halul ăsta și chiar prin metodele astea de a duce noi angajați. Ne lipsim de experiența unor funcționari care după ani de zile au dobândit o experiență. Bine, da, adică aici eu am altă părere. Deci un funcționar nu este bătut în cuie. Asta e opinia publică. Dom'le, dacă ăla ajunge în funcția publică, ăla nu îl mai dă nimeni jos. Nu e așa. Păi nu e așa, dar dacă se face sunt criterii. O abatere disciplinară gravă și va fi dat afară. Dacă nu corespunde profesional, repet, nu am avut nici o abatere până acum. Și practic ce urmează? Deci din 2007 până acum nu am avut nicio abatere, toate calificativele mele au fost de foarte bine. Deci nu înțeleg ce s-a întâmplat acum. Și ce s-a întâmplat aici, domnul Ceaca? Acum am explicat ce s-a întâmplat. Într-o propoziție. Ce faceți în continuare? Mergeți în instanță? Contestați? E ceva? Da. Adică cum? Bineînțeles. Păi bineînțeles, se va contesta. Legea este de partea noastră, după cum spune și domnul Tibi Negrei. Acum vedem. Sper să avem suficiente motive și eu zic că avem, adică e lipsa de informare a funcționarilor publici. Făceam referire la acea adresa prefectului. Nu se poate, nu înțeleg motivul domnului primar de a nu face public acea adresa prefectului. Nici măcar funcționarilor publici, adică transparență, știe toată lumea. Dom'le, atâtea, ăsta e numărul maxim al postului în cadrul primăriei Timișoara. Ăsta e numărul maxim al posturi la Direcția de Asistență Socială. Ăsta e numărul maxim de posturi la Poliția Locală. Vedeți, sunt niște conexiuni care trebuie făcute. Adică în numărul maxim de posturi de la Primăria Timișoara, aici noi susținem că ar intra și numărul celor de la Direcția Fiscală, da? Și acolo au fost oameni notificați. Apropo, astăzi au avut acolo, dacă nu greșesc, interviu. Dar încă o dată, ei au procedat din perspectiva asta, că și acolo vom contesta pentru câțiva colegi care ne-au împuternicit. Acolo n-au, de exemplu, avizul Comisiei Paritare la organigramă, ceea ce noi credem că e o mare eroare. Am transmis și acolo la dezbatere și la consultare că nu se poate să nu ai un aviz al Comisiei Paritare. Au spus că n-au nevoie. Și pe chestia asta eu cred că vom câștiga. Dar, revin și spun, au postat pe site-ul celor de la Direcția Fiscală și a Poliției Locale regulamentul cu acest concurs. Au postat anunțul de concurs. Au postat rezultatele de la verificarea dacă le-au acceptat
da, câte sunt acele formulare de participare, da? Au afișat și se poate vizualiza. Cine vrea poate să intre pe site-ul Direcției Fiscale și a Poliției Locale rezultatele de la proba scrisă. Astăzi au avut interviul la Direcția Fiscală, rezultatul de la interviu de la această probă, da? Și totuși la Timișoara, la Primăria Timișoara, negură totală. Încă o dată consider că se face referire la digitalizarea asta. Domne, nu suntem în stare, eu zic că nu se vrea. Noi suntem în stare. Site-ul ăsta care funcționează nu de mult. Noul site al primăriei, vă referiți? Da, e un nou site al primăriei. Am înțeles din ce am văzut și ce mi-a spus și colegii că el este în lucru. Dar încă o dată nu e normal să accesezi site-ul primăriei Timișoara și să nu găsești informații absolut necesare. Și mă refer la acest regulament de concurs, la acest anunț, da? Mă refer la dispoziția de convocare la ședințele Consiliului Local. Vă rog să mă credeți, eu n-am putut să particip la o ședință din data de 16, nu vreau să greșesc. A fost o ședință, eu n-am găsit, m-a informat cineva după o săptămână, dar din păcate târziu. Au fost alte 3 sau 4 organigrame. Rândul 2 de organigrame, inclusiv cel de la Direcția de Asistență Socială și eu am spus și transmit colegilor, vă rog frumos să mă ajutați să mă informați și pe mine, pentru că sunt multe chestii de ținut cont și dacă nu-mi spuneți, nu mă ajutați. Eu am lipsit de la această ședință pentru că n-am știut. Dacă ne uităm pe site-ul primăriei, nu găsești dispoziția de convocare la acea ședință. Nu găsești ordinea de zi. Este ceva inadmisibil. Deci pentru o Timișoară care a fost revoluționară, da? În 1989, așa ceva să mergem înapoi. Și atunci, vă dați seama, vreau să particip pentru că sunt niște probleme, de exemplu, la Direcția de Asistență Socială. Am vrut să cer, bineînțeles, dacă puteam să fiu de față din nou cuvântul, probabil iar îmi refuzau și, practic, că n-am știut, am pierdut ocazia să mă prezint. Dar nu e normal așa ceva. Nu e normal să avem un site al primăriei pe care nu se comunică niște informații absolut de interes. Deci obligatorii. Ședințele de Consiliu sunt publice. Toți cei care sunt interesați, da, pot să participe. Și nu online. Da? Bun, eu dacă vreau mă uit online, dar dacă vreau să fiu prezent în sală, eu, cetățean al Timișoarei, pot să mă prezint, că sunt publice. Nu mi-a nimeni acest, sau nu ar trebui să-mi ia nimeni acest drept. Revenind la anunțurile astea, încă o dată, dacă colegii noștri nu, o parte dintre cei care au primit notificări au fost în concedii de odihnă, au fost în concedii medicale, dacă nu s-au dus să vadă la vizier, dacă nu li s-a comunicat eventual pe adresa de e-mail, ei nu cunosc, n-au nicio informație despre aceste concursuri, da? Care se fac în baza noi organigrame. Dar pot cu toții, evident, să se uite pe site-ul primăriei, oriunde s-ar afla, nu? Accesez site-ul primăriei și primesc informațiile de acolo. Ceea ce însă ne spuneați mai înainte că nu se întâmplă. Nu funcționează. Deci site-ul ăsta, cât mai trebuie să așteptăm ca să fie funcțional? Cât mai trebuie să așteptăm? Adică ne-am făcut de râs ca primărie, spre deosebire de colegii de la Poliția Locală, de la Direcția Fiscală, să nu aibă atenție. Eu zic că nu numai cei care au fost notificați. Regulamentul ăsta e de interes public pentru toți funcționarii publici. Și până la urmă pentru toți plătitorii de taxe și din orașul ăsta. Exact. E ceva de ascuns? Nu. Eu nu înțeleg cum se poate nici și măcar despre nou site vă spun ca jurnalist, pentru că apropo povestea asta celebră devenită din 2019 a Parcului Civic, eu am să public un material mai amplu despre ea. Lucrurile nu rămân la nivelul doar a ceea ce am discutat în emisiunea asta, pentru că adevărul trebuie să se știe de acolo. Și ceea ce vi s-a întâmplat dumneavoastră, domnului Ceaca mă refer, domnul Florin Ceaca, și presiunile care s-au făcut și de către cine și până la urmă ale cui interese de imagine și ale cui interese financiare sunt în spatele acestei chestii care trenează din 2019 până acum. Revenind la dumneavoastră, domnule Negrei, tot vă spun din calitate de jurnalist, cu nou site nu mă descurc.
Alți colegi mi-au dat o variantă să caut pe vechiul site, care și ăla e cumva în mirror, în oglindă, și acolo se mai pot găsi vechi documente și hotărâri și așa. Noul site nu funcționează și nu are documentele pe el în condițiile în care avem vreo 3 alocări bugetare cu care se laudă domnul Friț pe Facebook, că a dat nu știu câte 10.000 sau 100.000 de euro pentru digitalizare. Și pe lângă asta are una foarte celebră, cu o poză cu el, cu un grup de tineri IT-ști, voluntari, care au contribuit la digitalizarea primăriei și a ogorului dintre primărie și filarmonică, da? IT-ști pe care eu îi respect, n-am nicio treabă cu ei, mă bucur și când ne taie nou cablu, de ce veselie mare. Râd, da. pentru că e aceeași pionierească și foarte poza aia cu el, abordare, cu IT-știi voluntari, care le mulțumește pentru cum au făcut site-ul primăriei. Adică ai făcut 3 alocări, de 3 ori ai și plătit pentru site-ul ăla. Sau pentru, mă rog, sunt tot felul de, nu e doar un site simplu acum, să fim serioși, acolo sunt și programe informatice, sunt mai multe, eu înțeleg chestia asta, nu sunt chiar așa, a venit din grotă și am descoperit Facebook-ul. Dar băi, după ce plătești de 3 ori și te mai și lauzi că ai și o echipă de voluntari care te ajută să faci site-ul și site-ul ăla nu poate fi accesat de dumneavoastră care sunteți direct implicați, care sunteți angajați acolo, de dumneavoastră care reprezentați angajații și de noi ceilalți care plătim taxe, impozite, care plătim curentul pe care îl folosesc oamenii ăia din primărie, inclusiv curentul care îl folosește primarul la lampa aia de pe masă, și plătim și salariul până una alta, nu văd de ce n-am avea acces la informații. Absolut corect. Ce concluzie am putea trage după o emisiune, după o ediție ca cea de azi de la podcast pe Bega Mircea? Și dragii noștri invitați care ne-ați lăsat, ne-ați lăsat mască, deși pe unele dintre ele le știam, pe altele le intuiam, dar, cum să zic, a fost o descărcare de informații azi aici absolut tulburătoare. Deci nu-ți vine să crezi că se întâmplă aceste lucruri la Timișoara, nu undeva în vreun cătun pierdut printre munți și văi, ci aici. Sau în Coreea de Nord. Sau Da. Eu aș trage concluzia că, din păcate, cu aceste măsuri, sigur că o parte dintre colegii noștri de la primărie vor fi afectați. Și primii care vor suferi, evident că sunt ei. Suferința asta, să știți că va avea o durată destul de lungă de timp, pentru că, după cum se știe, la instanțe de judecată, un demers de ăsta de concediere nelegală, spunem noi, da? De eliberare din funcția publică, de concediere individuală la funcționari, are o durată de cel puțin 2 ani de zile. Așa. 2 ani de zile, peste 2 ani de zile am spune. Și să știți că, știți, întrebarea după prima organigramă contestată, că s-au finalizat și procesele astea individuale, să știți că nu păsește nimeni din primărie nimic. Deci noi comunicăm sentințele astea definitive, da? Și efectiv nu se întâmplă nimic. Domnul primar nici măcar scuze. Deci eu nu știu, poate că am eu o așteptare prea mare. Poate că era normal ca domnul primar, după ce a fost atenționat la dezbaterea aceea de vă povesteam din 2021, că e totul legal, că îi garantează, că nu știu ce, nu nouă sindicatului, că cu noi se pare că nici nu vrea să aibă o întâlnire, dar măcar acelor persoane, da, care i-a concediat în mod nelegal, să-și ceară scuze. Că i-a adus 2 ani de zile. Bun, o să zic că, domne, i-a menținut pe unii în continuare, pe alții nu, chiar nu i-a mai vrut să-i menținem și au plecat. Nu contează. Trebuie niște scuze pentru că au primit toți acele dispoziții și le-au creat niște lucruri groaznice, pentru că numai în pielea lor să nu fii și să înghiți toate mizerile care ți se aruncă, mai mult, să fii practic șantajat. Măi, frate, nu te dăm afară dacă tu semnezi un proces verbal de recepție. Vezi că tu îți pierzi locul de muncă dacă nu îl semnezi. Ceea ce eu îl apreciez extraordinar pe colegul meu, nu vrea să încalce legea și să-și mențină postul. Atenție, el face un lucru care, sigur, și ceilalți colegi sunt afectați, dar poate că nu îndrăznesc să se prezinte în fața dumneavoastră și a opiniei publice și atunci vă dați seama, dânsul riscă să-și piardă efectiv locul de muncă, dar să nu încalce legea.
Deci asta e un lucru extraordinar și cu asemenea oameni ar trebui promovați. Nu știu, Florin, poate candidezi la primărie, domnule. Nu știu, eu zic că oameni de ăștia, acum nu știu, dar nu îți de dați afară din primărie, ar trebui promovați, expuși public. Da? Uite, cineva îndrăznește și spune, poate opinia publică, Timișoara realizează ce ni se întâmplă. Pentru că văd că domnul primar parcă și-a anunțat și candidatura. Bun, eu nu sunt membru niciunui partid, dar domnule, nu știu, eu aș avea o mai mare rezervă, adică dacă în ograda noastră noi avem niște probleme colosale, apropo, cred că suntem unica primărie din țară unde 4 organigrame, una după alta, ajungem să le contestăm. Domnule, avem o problemă. Domnul primar, avem o problemă, ne auziți? Timișorenii, dragi, avem o problemă, adică vedeți ce ni se întâmplă nouă, e grav. Adică mâine ne dă domnul primar pe toți afară. Va organiza concurs și aduce pe ai lui. Sau pe cine vrea dânsul. E ceva inadmisibil așa ceva. Dumneavoastră vedeți că în paralel, odată sunt dați oameni afară, pe de altă parte aduce alți angajați în primărie? Deci nu suntem împotriva reformei, că așa și-a permis să spună, să ne acuze, că sindicatul se opune reformei. Niciodată n-am spus că noi nu suntem împotriva reformei. Dar atenție, domn primar, reforme se fac cu respectarea legii. De dumneavoastră vă ascundeți în spatele unor principii sănătoase, da, reformă în administrație, în România. Haideți că o să fie o reformă și în România avem 4-5 rânduri de alegeri. Dar reformele astea pentru Dumnezeu trebuie să se facă cu respectarea legii. Adică nu cu încălcarea legii, că degeaba spuneți de reforme când dumneavoastră nu țineți cont de lege. Am înțeles. Florin Ceaca. Păi, la mine... Viitor primar. Viitor primar, viitor fost angajat al primăriei. După cum ți-am spus, te-am sunat și ți-am zis, nu-mi place cum sună termenul ăla politic. Da. De ce? Pentru că eu nu sunt regimentat politic în niciun partid. Nu vreau să se asocieze cumva numele meu cu politica, că și fac... cu niciunul dintre foștii primari sau candidați. Exact, deci nu am fost adus de, cum se spune, că am fost adus de către Robu. Păi deci, din 2007 n-avea cum. Deci nu am fost adus, deci nu am nicio empatie sau ceva legat de politică. Nu mă interesează. Deci acum eu vorbesc de ce mi se întâmplă mie și un sfat pentru colegii mei îi că să vadă ceea ce mi se întâmplă mie, adică dacă respect legea și ei respectă legea, asta înseamnă că poate să li se desfacă contractul de muncă. Da, dar sfatul e ca totuși să respecte legea. Exact. Păi da, deci dar nu asta se dorește. Da, dar dacă o să ia exemplul ăsta nefericit, e total nefericit, atunci colegii noștri funcționari publici, și atenție că este o obligație prevăzută în lege pentru funcționarii publici, avem în codul administrativ, în legislația privind codul de conduită, funcționarii publici trebuie să respecte legea, nimeni nu e mai presus de lege, chiar dacă avem niște conducători vremelnici, da, nu ne este frică să o spunem, da? Se schimbă, politicienii se schimbă, dar funcționarii rămân dacă respectă legea. Chiar dacă vor avea niște necazuri, până la urmă adevărul va ieși la suprafață și chiar dacă mai târziu, chiar instanțele vor constata că am avut dreptate, că ai avut dreptate și vor fi reintegrați. Deci funcționarii au obligația să respecte legea și să refuze, chiar dacă li se cere, chiar dacă primarul îi cere, să încalce legea, pentru că la un moment dat vor răspunde. Și atenție, ați văzut cazul aviz amatorilor. Asta trebuie promovat, să nu se mai întâmple niciodată concursul să fie fraudate. Vedeți că nu pățește nimic domnul Robu. Chiar dacă, eu îmi permis să spun, da? Am văzut și declarația domnului Robu că n-a știut nimic. Dom'le, pe mine mă pune în încurcătură o asemenea declarație, indiferent că te numești Ciuhandu, Robu, Friț. Este inadmisibil să afirme un conducător de instituție că cineva de la resurse umane a fraudat lucrări, dar tu ca și conducător să nu cunoști situația. Eu nu pot să accept așa ceva. Înseamnă că tu fie ești un conducător slab, fie chiar
nu știu, ai dreptate, nu știai, dar asta înseamnă că ești un conducător slab. Nu există să spui că tu nu știi. Trebuie să știi tot timpul ce se întâmplă. Și într-adevăr, uite ce se întâmplă. 1, 2, 3 funcționari care au ajuns să fie condamnați din punct de vedere penal, chiar dacă sunt cu 3 ani cu suspendare, pentru că au făcut ceva împotriva legii. Da, aviz amatorilor. Așa este, doar că eu am o situație poate mai aparte. Soția mea câștigă destul de bine, dacă îi ceva, mă întreține ea. La fel pățesc și eu cum a pățit domnul primar înainte de a ajunge la alegeri, nu? Că a fost întreținut de doamna lui, nu? El așa zice, noi la fel poate pățesc și eu, nu? Dar avem cazul șefei mele, nu? Care este o persoană necăsătorită, la 50 de ani, care nu are cine să o mai întrețină, părinți nu are. Cu cine să se ajute. Da, părinți nu are. Și când i-am spus, i-am adus la cunoștință, tu ai primit ceva legat de concursuri? Nu. Foarte speriată. O albi toată și a început să tremure. Deci este normal? Nu. Păi nu este normal. Ce face o persoană ca ea, de exemplu? Și cum se întreține ea 2 ani de zile? Funcționarii Cine o ajută? Nu trebuie să treacă prin astea. Și de ce? Pentru că o respecta legea. De-aia este, cum să zic, în legea dialogului. Vorbim de parteneri sociali, domne. Noi trebuie să evităm să ajungem la situația asta în ultimă fază, să zicem, da? Că nu s-a reușit în mod amiabil. Încă o dată, cum să ajungem să reușim dacă noi nu avem în persoana domnului Fritz un partener fizic prezent la dialog? Vă întrebăm pe dumneavoastră, cu cine să discutăm? Pentru că, încă o dată, domnul Lațcău... Discutați cu noi aici la podcast pe Bega ca să audă cât mai mulți dintre timișoreni prin ce se trece. Și scuze că v-am întrerupt, vă rog să vă continuați vorba. Până la urmă, alte soluții deocamdată nu avem. Ele pot fi proiectate pe termen mediu și lung, dar deocamdată încercăm să ne facem datoria aia de jurnaliști old school, de a deschide canal de comunicare pentru a afla lumea ce se întâmplă de fapt. Da. Cu ideea că și cu mențiunea că și răbdarea noastră e limitată, și timpul nostru e limitat, și finanțele noastre sunt limitate. Da, ca să mă amintesc de un prieten de-al nostru cu care suntem foarte des asimilați și eu mi-asum și nu mi-e nicio rușine, cu domnul Dan Dinu, avem și bani, chiar dacă nu avem banii lui Dan Dinu, avem și timp și ne vom face timp pentru toate lucrurile astea. Tocmai pentru că nu vrem să se întâmple și tocmai pentru că cel puțin personal consider că e foarte grav ce s-a întâmplat și la Florin Ceacă. E foarte grav. Și doamnei, și altor mai mulți care au primit și notificări. E foarte grav ce s-a întâmplat șoferului de la STPT pe care l-a avut Cosmin acum 2 zile în emisiunea lui, de la 9 TV. Deci, fraților, dacă e în Coreea de Nord, să fie Coreea de Nord. Dacă dar să știm și noi vorba aia. Să fie țară democratică. Și dorim să îndreptăm lucrurile, nu? Dacă se fură, să meargă la pușcărie ăla care a furat, dar să nu fie dat afară ăla care a vrut să respecte legea. Și vă mulțumim pentru mulțumim foarte mult pentru dialogul pe care l-am avut astăzi aici la podcast pe Bega. Luați aminte, dragi timișoreni, o să trecem peste micul și penibilul din nou moment de sabotaj. Dar nu nimic o să râdem la un moment dat. E foarte bine. În continuare, nu. Să se uite în oglindă din când în când. S-a pus tot înainte ca un tank rusesc. Hai, slava și la gară. Seară bună, oameni dragi. Seară bună, suntem aici. Vom fi și joia viitoare, indiferent ce se întâmplă. Toate bune. La revedere.